L-am întrebat pe Virgil de Barber care este visul lui. Uită-te să afli și tu. Ok, în primul rând vreau să te salut, Virgil. Salut, bro. Mulțumim frumos pentru oportunitatea aceasta și cred că participanții challenge-urilor noastre vor fi foarte bucuroși pentru aceste produse. Uitați, acesta va fi premiul următorului concurs. Da, sper să-i avantajeze produsele astea de top. Produsele acestea clar îi vor avantaja. Da. Okay? Și am pregătit pentru tine și 3 întrebări, dacă ai vrea să răspunzi. Ok, hai să vedem. Prima întrebare ar fi în felul următor. Pentru că tu ți-ai îndeplinit o groază dintre visurile tale personale, dar totuși dai seama, drumul nu se termină niciodată. La ce vis lucrezi acum? Am mai multe, să spun așa. Deocamdată sunt în stadiul în care mă bucur de tot ceea ce am reușit să realizez cu ajutorul lui Dumnezeu, pentru că eu sunt o persoană foarte credincioasă și în tot ce fac îl implic pe Dumnezeu. Însă doresc mult mai mult să dezvolt produsele de top marca Vero, investim foarte mult în asta, vrem să scoatem o linie specială pentru femei. Un alt vis urmează să lansez și propriul meu brand de nadi și moment de pescuit, că tot ne-am întâlnit la pescuit și de acolo ne cunoaștem. Exact. Și pe lângă asta, cel mai important e să fim sănătoși și așa mai departe și să ne bucurăm în fiecare zi de ceea ce Dumnezeu ne dă, să spun așa. Exact.